Nu, Costache, nu te supăra. Anul acesta fac revelionul la mine acasă în doi. Numai eu și Cecilia. Nu pot să vin la tine, nu. Nu, dar să știi că asta a fost și dorința Ceciliei. M-am hotărât. În seara aceasta îi cer mâna. Da? Dacă știi tu ce atmosferă am pregătit. Am un brad așa frumos și o masă aranjată de mine cu 2 tacâmuri, 2 lumânări, 2 pahare. A sunat. Ia e, Costache. Te sărut, măi, la mulți ani. Fericire, un an bun. Numai bine, sănătate, salutări tuturor. Petrecere frumoasă, la revedere. Da, iubirea mea, scumpa mea. Da, scumpa mea, vin imediat, iubito. Imediat, iubirea mea. Intră. Sănătate la mulți ani. Cine ești dumneata? Fane. Da, și ce dorești? Păi ne-am spus la mulți ani. Da, dar mi se pare că nu am mărunt. Nu face nimic. Iau și mari, la mulți ani. Nu păteriți, nu pătează. Nu e grâu, e orez. Da. Calitatea întâi, am luat orez. Dar ce faci, domnule? Ce să fac? L-am spus la mulți ani, bine sănătos. Dar cu ce te ocupi, dumneata? Păi nu se vede, sunt coșari, curăț coșuri, să fii sănătos. Să fiu sănătos, dar la noi să știți că avem calorifer aici. La Și noi. asta înseamnă să nu fii sănătos? Poftim. Am găsit, uitați-vă dacă doriți. Am stat aici și vă rog. Mă scuzați, aștept pe cineva, sunt foarte grăbit. Păi dar ce vă țin eu dacă îmi dădeați de la început? Eu Mă scuzați, n-am știut ce doriți. Sănătate, nu mai bine, lăsați-mi numai. Să mai dau o dată. Nu mai trebuie, mulțumesc că eu aștept pe cineva, v-am. Drăguț. Am umplut casa de orez, dar în sfârșit. Coșarul totdeauna aduce noroc, mai ales în seara de vreme. Ea e Cecilia, dragostea mea, iubirea mea. Închide ochii, dragoste, și vino. Vino să te aduc, iubito. Ce? Iar ta, domnule, iar ta, ce mai e? Nu vă supărați, la mulți ani. La mulți ani. Nu mai stă nimeni pe aici? Nu v-am spus, în apartamentul acesta locuiesc singur. Deci nu mai locuiește nimeni? Nimeni absolut, numai eu. Singur, Singur în tot apartamentul foarte drăguț și foarte frumos. Da. Da, ușa e aceea acolo, unde dă ușa aceea? Ușa aceea dă în baie. În baie? Da. Și nu e nimeni în baie? Că nu v-am spus că sunt singur în tot apartamentul? Singur în tot apartamentul, foarte... Dar ușa aceea? Aceea dă în bucătărie. În bucătărie? Miroase ars. Nu. E cineva în bucătărie? Nu e nimeni, să știți, friptura e rece. E rece și friptura și nu e nimeni în bucătărie. Și de ce? Pentru că am venit, dacă prindeam, să-i prind pe toți, să nu-i scap niciunul. Dar nu avem nimeni, să știți. Aveți și balcon. Balcon. Poate e cineva în balcon. Nu e pe ce să fie pe frigul ăsta? Ce v-am spus, că nu locuiește Dacă nimeni. pe frigul ăsta nu stă nimeni în balcon. Singur. Sănătate. Și am venit, am să dau orez la toată lumea. Bine, dar vă mulțumesc, dar lăsați acum. Sănătate și numai bine vă Numai doresc. bine. Da, Dar lăsați. vecinii sunt acasă, nu știu. Nu știu. Vă rog, dați un telefon și spuneți că vine Fane. Bine, am să spun. Vine Fane cu la mulți ani. Da, dar numai bine, Eu mă duc la ei acolo. sănătate. Fericire vă doresc și numai bine. Numai bine și îmi dare la fel. Nu ia? Ce pisăloc fac. Da. Da. Cecilia. În sfârșit. Cecilia, scump. Da, frumusețea mea. Da, viața mea. Aho, copii și frați, stați puțin și mă ascultați. Stai, nene. Stai, nene. Puțin să... Da. Aho, copii și frați, pe poștaș să nu uitați că el va aduce vouă scrisori și când ninge și când plouă. Da. De la tinerețe până la bătrânețe, până la bătrânețe. Mulțumesc, gata, ajunge. Stați puțin, că mai am... Nu, mulțumesc, ajunge. Poftim, ia matale de un covrig, ia și matale de o nucă. Da, nu, pardon, eu nu sunt cu dumneavoastră. Da, pentru asta, la anul și la mulți ani. Numai bine, sănătate. Mă scuzați. Doriți să spuneți ceva? Da. Sunteți amabilă, să vă rog foarte repede, fiindcă aștept pe cineva, sunt foarte greu. Nu vă rețin. Da. Aho, copii și frați! Din Clopoțel să sunați! Sunt Genică cu Noelul și Amita Vora, nu cu plugul, cu Sorcova! Să trăiți, să bătrâniți, Tarica! Piatra. Da, ți-ai mai luat piatră în gură. Iute ca... Hai, nene, că sunt grăbiți, am spus, hai, te rog. Iute ca... Ca un fir de trandafir, hai. Nu, stai, nu, asta cu trandafirul e mai târziu, lasă, ce mă vezi pe mine, Șorcova? Hai. Da. Haide. Iute ca... Mai că mai se băciți, acum trebuie și ea de la început. Ce face, Sorcova? Vezi la anul și la mulți ani, gata. Stai, cum adică umbli și dumneata cu Șorcova? Nu, hai, te rog, lasă-mă. Da. Miroșea băutură, hai, te rog. Nu, păi sigur că miros la băutură. Crezi că treaz mai umblam eu cu Șorcova, mai mare rușine. Uite, băutim ține 10 lei și lasă-mă. Nu, mulțumesc, nu iau eu sunt amator. Foarte bine, bravo, mulțumesc, dar acum te rog. Iute, Te rog să mă lași, te rog, ți-am spus foarte mult, aștept pe cineva. Te rog foarte mult, te duci. Nu acolo, te rog foarte mult. Te rog, lasă-mă. Lasă-mă, te rog. Hai, nene, lasă-mă. Te rog frumos, lasă-mă în pace. Ei. Toată seara o să am numai de-asta. Cu Sorcova. Sorcova veselă. Să trăiți, să trăiți. Să trăiți, să... Na, cum e, că am uitat și eu. Sorcova veselă, să trăiți, să... În sfârșit, Cecilia. Da, iubirea mea, imediat, scumpa mea, imediat, dragoste. Bine că ai venit. Pleacă, domnule, de aici! Pleacă, domnule!
domnule, lasă-mă în pace, domnule. Hei! Oh! Ah! Poftim! Poftim, ține 10 lei și lasă-mă! Pleacă, să nu te mai văd! Ia-i și pleacă, du-te de aici! Să nu te mai văd! Ajunge! Nu mai suna! Nu mai suna! Pleacă de aici! Că nu știu ce fac! Poți să sun și până mâine, că tot nu deschid! Pleacă! M-am săturat, gata! Nu mai vreau! Nu mai vreau! Pleacă! Aha, te-ai potolit, știam eu! Cecilia bate! Da, dragoste, hai iubirea mea odată! Scumpa mea! Hai, drag, odată! Hai. Ce mai vrei? De ce sunt? De ce sunt, nene? De ce? Adică iar am uitat-o. De ce sunt? De ce sunt? Dar n-am sunat, eu am bătut. Da, era o tânără frumușică care a sunat și dacă a văzut că nu iese nimeni, a plecat. A plecat? A plecat, da. Cecilia! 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 Oh, ia uite ce mai alergă! Iute ca săgeata! Asta era. Iute ca săgeata. Oh,